Cum stăm însă la capitolul umiditate în sol, dar și dacă vom avea ploi pe final de an și început de 2023, ne spune expertul ANM, agrometeorologul Daniel Alexandru. Față de toamna anului 1991, nivelul de precipitații a scăzut considerabil pe arii întinse din Dobrogea, sudul Moldovei, și parțial în Muntenia, în timp ce în celelalte regiuni ploile chiar au reușit să acopere deficitul de apă din sol produs în timpul verii. Comparativ cu aceeași perioadă din anii doi anteriori, vorbim de 2020-2021, toamna și începutul acestei ierni beneficiază din punct de vedere al rezervei de umiditate și a conținutului de apă în sol de un aport mult aproximativ satisfăcător, datorită faptului că, așa cum am precizat, există un aport de precipitații în această toamnă. Ne-am aflat în această situație în anii doi anteriori, vorbim de 2020 și 2021, când, deși a fost un deficit accentuat de precipitații și o secetă care s-a instalat pe parcursul verii și toamnei, în anul 2020-2021 aceasta nu s-a refăcut aproximativ deloc pe parcursul toamnei, ceea ce nu putem spune în acest an, pentru că, datorită cantităților de precipitații semnificative înregistrate la sfârșitul lunii septembrie, precum și la jumătatea lunii noiembrie din acest an, acestea au acoperit aproape 3 sferturi din suprafețele agricole din țară. În zonele deja afectate de lipsa apei cu deficit de umiditate în primii 20 de centimetri de sol, situația îngrijorătoare persistă deja de 3 ani. Deși au existat episoade importante de precipitații în lunile septembrie, dar și în luna noiembrie acestui an, acestea s-au manifestat îndeosebi în partea de vest, central, centru-sud și nord-vestul teritoriului, astfel încât acolo, dacă plantele au pornit ușor în vegetație și lucrările de toamnă, respectiv semănatul, germinarea, s-a făcut în condiții optime, nu putem spune același lucru despre zonele menționate. Au existat deficite de umiditate și rezerva de umiditate a solului a fost scăzută. Am înregistrat, practic, o însămânțare greoaie, precum și germinarea și răsărirea plantelor, așa cum se vede la acest moment, este neuniformă, sunt goluri în culturi, lucru care, într-adevăr, este un impediment pentru agricultori în acest moment, pentru culturile păioase de toamnă, care s-au semănat, vorbim de grâu și urs de toamnă. Dar, conform prognozelor care se prevăd pentru acest sfârșit de an și prima lună ianuarie, observăm că exact în aceste zone, în zonele sudice, estice, există un deficit prognozat de precipitații care nu cred că vor acoperi în mare parte această secetă pedologică care s-a instalat încă din vară, nu neapărat din toamna acestui an, și, în mod evident, vor fi necesare, din punct de vedere al fermierilor, irigații sau realizarea unor lucrări care să asigure să păstreze apa în sol mult mai mult timp, pentru ca aceste culturi pornite în vegetație să treacă cu bine anotimpul de iarnă. Și înghețurile de toamnă sunt o problemă. Anul acesta, în zona Miercurea Ciuc-Joseni, înghețul timpuriu a apărut încă de la finele lunii septembrie, iar până în 20 decembrie, întreaga țară a avut cel puțin un episod în care temperatura a coborât sub 0 grade Celsius. Dacă nu va exista, comparativ cu ultimii 2 ani, și nu am avut, în special în zona sudică, estică și sud-estică, un aport de zăpadă, un strat protector de zăpadă care să protejeze culturile de temperaturile foarte scăzute de parcursul iernii, minus 10, minus 15 grade Celsius, care sunt considerate praguri biologice de rezistență a acestor plante, atunci va fi într-adevăr o altă problemă. Însă pentru următoarele 4 săptămâni, temperaturile rămân ridicate în toată țara, iar în ceea ce privește cantitățile de precipitații la nivel național, acestea vor fi modeste, de maximum 10 litri pe metrul pătrat local în vestul și nordul țării, și asta spre mijlocul lunii ianuarie.